Toată lumea este unică și bineînțeles că și tu ești, dar oamenii din acest videoclip dau cuvântului unic un cu totul alt înțeles. În acest videoclip vă prezentăm 8 oameni rari cu caracteristici cu adevărat unice. Printre acestea se numără, de exemplu, un miliardar de 50 de ani care trăiește în corpul unui tânăr de 18 ani sau femeia cu cele mai voluminoase picioare din lume. Așadar, va fi extrem de special, spectaculos și destul de dubios, așa că rămâneți pe fază. Să începem cu o tânără din China care, la prima vedere, ar putea părea că a exagerat cu intervențiile chirurgicale pe care și le-a făcut. Cu toate acestea, bustul lui Tin Hia-Fen este complet natural. Cu o greutate totală de peste 20 de kilograme, ea are cei mai mari sâni naturali din lume. Motivul acestei creșteri extreme este o afecțiune extrem de rară, cunoscută sub numele de gigantomastie. Până în prezent, doar 300 de pacienți din întreaga lume au fost afectați de creșterea rapidă și supradimensionată a țesutului mamar. În cazul lui Tin, s-a întâmplat atât de repede încât sânii ei au crescut până la această dimensiune extremă în doar 6 luni. Ca urmare, a fost foarte agresată la școală. Greutatea mare pe care femeia trebuie să o poarte amenință să îi rupă coastele. Continuăm cu Eric Ramirez din Columbia, care și-a creat în mod deliberat o caracteristică absolut unică. Pentru a arăta ca un craniu viu, tânărul de 22 de ani și-a îndepărtat nasul și urechile fără nicio rațiune medicală. De asemenea, artistul tatuator a suferit mai multe operații pentru a face alte modificări, pentru a se apropia și mai mult de aspectul unui craniu. Pe lângă tatuajele faciale, el și-a tatuat și ochii complet negri. Același lucru este valabil și pentru întreaga limbă, pe care a fost, de asemenea, despicată. Potrivit acestuia, factorul declanșator al acestei transformări extreme a fost moartea mamei sale. Mulți oameni se tem de tânăr, dar lui nu-i prea pasă. El consideră că arta sa corporală face parte din stilul său de viață și este o expresie a personalității, culturii și muncii sale. Să mergem mai departe cu acest american, care recurge și el la mijloace extrem de neobișnuite pentru a-și schimba corpul într-un mod cu adevărat unic. Spre deosebire de Ramirez, însă, antreprenorul Brian Hutchinson nu vrea să arate altfel, ci are un alt scop: își folosește toată energia pentru a încerca să recupereze corpul unui tânăr de 18 ani. Acest lucru nu înseamnă doar că vrea să arate din nou mai tânăr, ci și că organele sale ar trebui să fie întinerite cu mai mult de 40 de ani. Pentru a realiza acest plan aparent imposibil, miliardarul a reunit o echipă de 30 de medici și experți în nutriție care să-l ajute să inverseze procesul de îmbătrânire biologică. Cu toate acestea, nu este suficient să înghită pur și simplu câteva pastile. Hutchinson a trebuit, de fapt, să-și restructureze întreaga rutină zilnică. Pentru el, aceasta începe în fiecare dimineață la ora 5. Aceasta include, de asemenea, un program veritabil de fitness, precum și aportul precis de 1977 de calorii sub forma unei diete strict vegan. De asemenea, el poartă ochelari care blochează lumina albastră cu 2 ore înainte de a merge la culcare, ia o mulțime de suplimente și are o rutină strictă de îngrijire a pielii care include aplicarea a 7 creme diferite una peste alta pentru a se proteja de soare. De asemenea, el urmează diverse tratamente, cum ar fi terapia prin sunet, pentru a-și îmbunătăți auzul. În plus, starea fizică a lui Hutchinson este monitorizată în mod constant. Aceasta include examinări zilnice cu ultrasunete și alte scanări, precum și o colonoscopie lunară. Toate aceste măsuri de schimbare a vieții par să dea roade. Potrivit măsurătorilor efectuate de medicii săi, inima lui Hutchinson, în vârstă de 50 de ani, a ajuns deja la starea de sănătate a unei inimi de 37 de ani, pielea sa este cea a unui tânăr de 28 de ani, iar valorile plămânilor săi sunt chiar cele ale unui tânăr de 18 ani. Per total, el și echipa sa au reușit deja să îi întinerească corpul cu 5 ani. Pentru el, chinurile zilnice și milioanele pe care le cheltuiește în fiecare an au dat deja roade. În mod corespunzător, cea mai faimoasă creatoare de rochii de mireasă, Vera Wang, a reușit să rămână tânără pentru totdeauna într-un mod presupus natural. New-yorkeza cu origini chinezești arată ca și cum ar avea cel mult 40 de ani când se plimbă pe covoarele roșii ale lumii sau când pozează pentru ședințe foto. Cu toate acestea, Vera s-a născut de fapt în 1949, ceea ce înseamnă că are incredibila vârstă de 73 de ani.
Potrivit propriei declarații, secretul ei constă în faptul că face exerciții fizice aproape în fiecare zi și se concentrează pe așa numitele alimente pentru creier în dieta sa. Alimente precum brocoli și afinele nu numai că sunt incredibil de sănătoase, dar se spune că stimulează și performanța creierului. La numărul 5, ajungem la o persoană care este atât de unică tocmai pentru că nu este absolut deloc unică. Este vorba despre brazilianca Ros Cohen, care seamănă extrem de mult cu o supervedetă foarte specifică, bineînțeles, Rihanna. Pentru a semăna cu celebra cântăreață, brazilianca nu doar că folosește un machiaj identic sau își cumpără aceleași haine și ținute de scenă, ci și-a modelat întreaga viață după superstar. Chiar și în fotografii sau videoclipuri, este greu de recunoscut dacă este vorba de adevărata Rihanna sau de soția ei. Tânăra în vârstă de 33 de ani a construit, de asemenea, o afacere profitabilă din obsesia ei. Ea face acum turnee în întreaga lume cu spectacolele și reprezentațiile sale ca imitatoare a Rihannei, pentru a onora pe vedeta mondială, fiind cel mai mare fan al Rihannei, după spusele ei. Rose nu este entuziasmată doar de muzica artistei sale preferate, ci și de Rihanna ca femeie de afaceri puternică și tenace. Pe numărul 4 este Nia Kim Gatueci, care este acum cunoscută în întreaga lume ca Regina Întunericului. Culoarea naturală a pielii sale este atât de închisă încât deține recordul neoficial pentru cea mai închisă piele din lume. Cu această particularitate, tânăra, acum în vârstă de 30 de ani, a scris o adevărată poveste de succes, parcă desprinsă dintr-o carte ilustrată. Născută în Etiopia, Nia Kim a fost nevoită să fugă împreună cu părinții săi în Kenya când era mică, unde a crescut într-o tabără de refugiați. În adolescență, părinții ei au emigrat împreună cu ea în Statele Unite, unde a fost batjocorită la școală din cauza culorii neobișnuite a pielii sale. Cu toate acestea, când a fost descoperită din întâmplare într-o zi la un concurs de modeling, lucrurile au luat amploare pentru tânără. De atunci, fotomodelul de succes a defilat pe podiumurile din întreaga lume și este angajată de tot felul de mărci de lux datorită frumuseții sale extraordinare. Să continuăm cu Kevin din Chicago, care are într-adevăr o unicitate foarte neobișnuită, chiar dacă altfel este destul de discret. Dar tânărul de 27 de ani este accesibil doar cu un gips și pentru un motiv anume. Kevin este dependent de purtarea bandajelor strânse, chiar dacă este perfect sănătos. Este atât de obsedat de a-și gletui părțile corpului, încât restricțiile zilnice nu îl deranjează câtuși de puțin. El folosește chiar și cârje sau chiar un scaun cu rotile ca un truc special atunci când este în gips restrictiv. De asemenea, i s-a pus în gips tot ce se poate imagina, inclusiv un gips pe tot corpul care l-a împiedicat să se miște de tot. Kevin și-a descoperit pasiunea sa ciudată în copilărie, după ce și-a rupt brațul. Îi plăcea sentimentul de a fi înconjurat de gips, deoarece îi dădea un anumit sentiment de siguranță. De asemenea, îi dădea atenție din partea celorlalți, ceea ce i-a plăcut și l-a stimulat să continue să-și pună gips. Destul de absurd, nu-i așa? Aveți vreun obicei neobișnuit pe care numai dumneavoastră îl practicați? De ce nu ne spuneți în comentarii? Ne-ar plăcea să le auzim. Mai puțin fericită de numeroasele priviri ale celorlalți este această britanică de la numărul 2, cu o trăsătură absolut unică. Asta pentru că Mandy Sellars suferă de o formă extremă a sindromului Proteus. Aceasta este o afecțiune în care anumite membre nu vor să se oprească din creștere. În cazul lui Mandy, după cum este ușor de recunoscut, acestea sunt picioarele ei. Picioarele femeii în vârstă de 48 de ani cântăresc acum de aproape 3 ori mai mult decât restul corpului ei. În aceste condiții dificile, o viață de zi cu zi normală este cu greu posibilă pentru femeie, iar Mandy nu mai poate nici să lucreze. Piciorul ei stâng a fost de fapt extirpat de la coapsă în urmă cu câțiva ani din cauza unei intoxicații cu sânge, însă, spre șocul medicilor și al pacientei, piciorul a continuat să crească de atunci. Deși s-ar putea presupune că britanica ar putea cădea în depresie din această cauză, ea are o perspectivă foarte pozitivă asupra vieții. Ea a declarat într-un interviu că are o viață și trebuie să o trăiască cât mai bine. Sunt oameni care o duc mult mai rău decât ea. Înainte de a ajunge la numărul 1, să rămânem puțin în Marea Britanie. Aici trăiește un tânăr de 19 ani care și-a schimbat semnificativ identitatea pe un site pentru doar 10 lire sterline. George Garrett, student la muzică, și-a schimbat serios numele în Capitanul Fantastic mai rapid decât Superman, Spider-Man, Batman, Wolverine, Hulk și Flash combinat.
Această schimbare, care probabil ar face disperată orice autoritate publică, i-a conferit tânărului titlul de cel mai lung nume din lume. De altfel, bunica sa nu este deloc încântată de noul nume al nepotului său și nu i-a mai adresat niciun cuvânt de la schimbare. Acum ajungem la numărul 1, și așadar la americanca Sarah George. Spre deosebire de Vera Wang sau Brian Johnson, George pare de cel puțin 2 ori mai bătrână decât este în realitate. Ea are doar 26 de ani, dar suferă de sindromul extrem de rar, Ehlers-Danlos. În timpul copilăriei, corpul ei a încetat să mai producă colagen, ceea ce a dus la faptul că pielea ei este foarte lăsată și ridată din cauza lipsei de elasticitate. În plus, pielea ei este foarte moale și cauciucată. Ani de zile i-a fost rușine de aspectul ei atipic. Între timp, însă, modelul și-a acceptat condiția și, de fapt, consideră că pielea sa este cel mai frumos lucru la ea. Prin urmare, îi place să o etaleze și arată că este încrezătoare în sine și mândră de aspectul ei. Apasă butonul de like și abonează-te la canalul nostru. Până data viitoare, fiți curioși, aici la Vezi și Crezi.